numărul 1 să ajung până la 2, de 3 ori conjung să ajung la jug. Îmi sparg gheața cu 6-4, consol îmi pune în mână Michael și-ți da dracu. Ipoteză dacă ploaia s-ar sărea din fața mea, o pun de piele de mai ceva decât geaca ta, sau un papuc de catifea ceva. Chiar nu te lasă inima, chiar nu te lasă inima. După 8 sau 4 pătrimi mă sun, după 2 de Jake 6.3 mă adun. După ce ziceam că compun, te latră lăutare-i bătrân, Batista pierdută prin vecini, fie de-a întoarselea, viceversa opus, că din mult din țara mea flăcăii s-au dus să pescuiască prin alte țări, pești pe 4 roți cu ochelari antișponți. Ne luăm la întrecere, la băut și la făcut, dar cămașa de forță de muncă nu ați văzut. Vine mănușă, lăcuiesc o ușă, tu lăcuiești o prietenă printr-o mătușă. Faci gușă în carul tras de cal, condus pe niușcă, mă dau în vânt după sărituri peste tușă. Tu fii șeful că te strică pus sau căpușă, câinele legat prin cură, pușcă nu mai cușcă, mai și mușcă, un rab lăsat de antenanță, în mintea în colțuri și canini în stomac. Iau, capace, capace, vină cine o trage, că de vreme încoace, stăm ca pe ace. Băi nene, man sau alt pardețiu de golan, la volan sunt Schumacher, țin mașinuța în ghiozdan. Explicativ, destructibil.